Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joc mai vechi numit Slime Rancher. În acest joculeț trebuie să luați slime-uri și să le puneți în țarcuri de astea. Bun. Hai să luăm câteva slime-uri. Aveți acolo bănuții în stânga jos. Aveți bănuții, viața și speed, cum s-ar zice. Voi, ca să faceți bănuți, trebuie să le dați de mâncare. Și eu vor să facă niște plorturi. Și vă le dați de mâncare. Momentan trebuie să știți atâta. Vă duceți la tabela asta, mai avem mai multe feluri de slime-uri, dar pentru prima zonă avem decât avem 5. Asta de gold se găsește foarte greu. Trebuie să aveți mereu de mâncare la voi. Uite, niște plorturi, niște pink slime-uri. Luăm așa niște pink slime-uri să avem. Și facem un garden. Da, nu aici. Le dăm mâncare. Eu chiar atât vreau ăsta. De fapt că facem aici cum știu eu. Joculețul este foarte... Aici punem... aveți și upgrade-uri de astea. Niște upgrade-uri. Și aici să ai pereți mai mari, muzică ca să se relaxeze slime-urile. Ca să nu sară, asta e pentru altceva, o să vă explic în alt episod sau în episodul de astăzi. Floor collector se adună, autofeeder le dă mâncare automat, numai că trebuie să aibă mâncare. Și da, vrem mâncare? Da, nu vrem mâncare. Pentru început, jocul la început e destul de puțin mai greu. Da. Descurcați. Mergem în căutare de... Ok, am ajuns în nouă zonă. Pe parcurs găsiți alte slime-uri și alte mâncări. De exemplu, ăștia sunt poguri. Puteți să vă upgradați și acest aspirator, cum se mai zice. Sunt găini, slime-uri. Pentru început cu astea roz o să facem cele mai multe, dar o tehnică mai bună putem să fac o chestie. Venim frumos hand-hand-ul ăsta. Cu aici primim și mesaje. Astea sunt o să vedeți mai încolo cum puteți să le deschideți. Nu, merge, dar e mai greu. Eu cumva să sărim noi acolo. Dar n-ajung. E ceva acolo de acolo. Nu, cred că nu se poate. Am uitat. Nu m-am mai jucat de mult joculețul și pentru mine acum e foarte greu. Sunt Heartbeat. Dacă vă duceți la Slimepedia, la Slimes, o să aveți aici ce mănâncă ei. Pink Slime mănâncă orice și favorite n-au. Aici ce fac ei, semnologie, adică ce fac ei. Ce vă dă, care n-am citit niciodată. Vă interesează nu neapărat tutorialele. Eu nu am mai pornit. Să mă uităm. Vă interesează partea asta de favoriți și get. Citiți hașurile astea, adică dați pe ele. Eu vă las puțin să citiți. Sper că ați citit. Puneți pauză. Noi spunem să stăm să citim. Aflați povestea sau o căutați. O găsiți la Pink, la Max, dar Max nu a prea făcut. La Pisica, desigur, dacă vreți să vă uitați. Și băgăm niște ploturi.
La început se face foarte greu, dar noi o să luăm slime-urile astea, nu mai avem nevoie. Nici de carrot nu mai avem nevoie. Ca să nu distrugeți astea, dați aici remove crops și aveți 10, pe aia puneți harbit. O să vă zic imediat de ce vă trebuie harbit. Mă rog, presupun că o să începeți cu slime-urile roasting cele mai ușoare, dar da, jocul este super interesant. Vi-l recomand. Nu știu chiar cât costă. N-am stat să văd. Și drept, uitați. Asta se spune. Astea sunt rock slime. De rock slime aveți nevoie. Harbitul nu mai avem. Deci astea sunt tabby slimes. O să le luăm puțin. Avem noi nevoie de tabby. Rockurile le găsiți prin zonele astea. Imediat o să... Nici nu. Imediat o să vă zic și ce e partea asta în alt episod. Nu știu ce mi s-a părut că am văzut un golden. Mapa. Aici găsiți niște cutii, puteți să luați diferite chestii. Bani. Mai important, aici mapa. Eu am pe Q, voi aveți să setări pe M. Depinde de fiecare. Puteți și le combinați, largo slimes. Dar vă zic de acum să nu le combinați în 3, fiindcă dacă le combinați în 3... o să se facă tare. Nu știu cum să vă arăt. Nu prea am cum. Pe de-a lungul jocului aveți și acești Tabi Gordo, depinde. Aveți mai mulți pe hartă. Puteți să căutați la diferiți youtuberi și o să vă momentan avem un fel de tutorial. Depinde. Momentan avem nevoie de tabi. Dați voi acolo un like, subscribe ca să mai facem videoclipuri mișto. Fiecare, asta e hen, asta e rus, cocoș. Aici apă, dar vă trebuie un upgrade de la aspiratorul ăsta. Dar momentan nu avem. Eu să iau frumos asta. Am eu nevoie de bucățile astea, știu eu de ce. Acolo, primul, tabiurile, să vă arăt ce mănâncă, ca să nu vă duceți cu aia. Deci rocap, mănâncă, am un lapsus, imediat, legume, da, și favoritele lor sunt herbit. De ce sunt favoritele lor? Ei bine, sunt bune, vă dă 2 plorturi. Trebuie să hrăniți aceste slime-uri și vă dau niște cheițe. Cheițele o să vă arăt în episodul de astăzi dacă apucăm, să nu lungim prea mult. Cheițele astea și el vă dau și niște cufere. Spargeți cufere, de exemplu, n-am avut ce să fac. Am avut, n-am avut ce să-i dau de mâncare. Se mai întâmplă. Niște cuberii. Am impresia că dacă găsiți fructe pe care nu v-am explicat, intrați la resource. Da, favorit by, așa, asta nu, fosfor. Vă arăt imediat și ce era fosfor slime, dar până la fosfor slime mai avem. Încă nu prea o să-l folosim decât pe la final și o să-l bubim, desigur. Dar mai întâi ne ocupăm puțin de principalele surse. Este un pui de picadu de la hen. Avem pe aici niște blocuri. Să le colectați dacă vreți. Așa l-am citit. Bun. Hai zice, cam trebuie să faceți în acest loc ușor, joculeț, aveți o fermă de slime-uri și în continuare găsiți alte slime. Mai neculc, avem două, le citiți, trebuie să le citiți ca să avansați.
să vă dea ceva. Cel mai bine e să dormiți 2 nopți, fiindcă aveți neapărat e-mail-uri sau star mail. Deja sunt furioși, fiindcă nu i-am primit. Din păcate, dacă vreți versiuni mai vechi, nu o să găsiți. Din păcate. E singura versiune. Am încercat să le caut și eu. Nu, da. Este și pe VR, cine are VR, noi să nu jucăm de pe computer, că n-am VR. Și vă face plăc. Aveți grijă că vă unesc slime-urile astea. După cum vedeți, se fac roci. Oricum, jocul acesta are, apropo de asta, mai încolo, după ce o să-l termin, care și el un final, o să jucăm și 2, fiecare al doilea joc. Deci, sper să vă placă, așa că hai să continuăm. Au. Deja avem prima chiță, știu eu ce o să fac acum cu prima chiță. O să vreau să upgradez asta. Și după aia trecem la partea a doua. Nu mai ne mai culcăm. În jocul ăsta trebuie să vă culcați mult ca să aveți bani. Ceva de... Nu avem bani de nimic. Ne mai culcăm. Ne mai culcăm. În stânga sus aveți de ziua și cât este ora. Avem aici niște plorturi. Ce faci, mă, mănânci? Mânca plorturile. Doamne, ce drăguț sunt. Mereu mi-au plăcut. Nu am aflat de jocul ăsta prima dată. Nu mi s-a părut ceva interesant, dar... Da. Altă dată o să facem un mic tutorial cum să vă luați jocul. Care că chiar după ce postez asta o să vă arăt și tutoriale. Sau... Asta. Pus hen. Ăsta nu mănâncă carne. Mănâncă Tabi carne. Da, bine, pot să pun și deja Tabi. Iar mâncați voi plorturi. Faceți mari și puternici. Legal. Am sar. Ăștia mari sar. Sunt foarte, cum s-ar zice, săltăreți. Ce cauți? Aici să cauți. Foarte săltăreți. Imediat punem și AirNet, puneți ca să nu zboare. Și puteți să puneți și music. Astea nu sunt chiar importante, desigur. Cred că n-am făcut ideea cum să le pun acum. Și n-am făcut. Odată ce îi combinați și aveți mâncarea lor favorită, o să vă dea și 2 plorturi de la cealaltă combinație. Practic, eu dacă i-am combinat cu Tabi și am luat mâncarea lor preferată acum, ne dau și 2 plorturi de mâncare preferată. Cam acesta e joculețul. O să vă explic mai multe pe parcursul lui. În range-ul ăsta, cred că așa se numește, aveți mai multe zone. Partea asta, deci aici e un loc în care se spawnează găini, sper că vedeți mouse-ul. Partea asta de jos de aici sunt niște locuri tot ca să puneți slime-urile de genul ăsta. Aici e cave-ul și aici încă nu vă zic, vă las în suspans. Bun. Aici mai e un... Dacă hrăniți gordourile, o să vă apară pe hartă. Dar eu că l-am bubuit deja și Tabiul ăla e pe aici pe undeva, nu l-am pus. Ca să mă iau după hartă, nu știu foarte bine. Pe aici e Tabi. Noi o luăm așa și venim pe aici și mergem pe aici. Sincer, jocul ăsta foarte interesant. Adică merge. Da. Vreau să fac un... De fapt, nu ajunge. Nu mai fac atâtea upgrade-uri. Vreau să fac aici. Sau... hai să facem niște upgrade-uri la... VEC
jetpack upgrade. O să ne punem tank booster. Vă dă mai mult spațiu. Asta vă dă așa. Cel mai important dintre astea toate e ăsta. Deci inima mai multă, putere mai multă. Dash. Deci astea 4. 1, 2, 3, 4. Restul, what tank-ul ca să omorți creaturile de care vă ziceam eu că sunt periculoase. Acum ne culcăm și mai luăm niște ploturi. Bun. Încă o dată, ca să facem mai mulți. Dacă nu le hrăniți de pe acum, s-ar putea să sară. Dacă aveți mai multe de astea și nu le hrăniți la timpul care se vede dimineața, practic la 6 dimineața, o să sară gardul și vreau să se combine, o să intre în alte țarcuri și vreau să se combine. Dar mai bine le hrăniți. Și eu trebuia să cumpăr autocolector. Nu te mai duce ca pune ori, e foarte greu. Bun. Să cumpăr Lord Collector. Aici aveți Lord. Noi am cumpărat tank-ul ăla, nu mai avem 20, maxim era 20, acum avem 30. Până la 100 este posibil, dar ca să ajungem la 100 trebuie să vă faceți ceva pe la casă. E mai greu puțin până la 100. Trebuie să vă mai explic. Dar dacă m-am văzut că plorturile nu rămâne afară, le puneți aici și pe le colectați. Bun. Le punem frumos aici. 1000 de bănuți. Acum ne cumpărăm mai multe de alea. Dar momentan ce import? Jetpack-ul, dash-ul. O să cumpărăm niște herb și mai avem. Nu e foarte repede în jocul ăsta fără bani. Foarte repede. Momentan nu avem. Cel mai bun slime e ăsta. Dar cele mai bune ar fi ăsta și atâta. Deci astea 3. Ar trebui să fie cele mai bune și mai era încă unul, parcă. Să nu 3. Asta așa puțin. Parcă nu 3, 4, 1. Ăsta și ăsta. Dar astea 3 sunt cele mai bune. Da. Mergem să luăm următoarele slime-uri? Da, hai să o puteți să faceți și trade-uri cu diferite persoane. Aici zice 10 slime, 12 fosfor, n-avem de unde. Deja ne-a apărut tank boosters. Acum vă dă 4, dacă acum aveți 40 până la 50. De la 50 la 100, de la 50 la 100 nu vă mai, adică vă dau un singur doar. Ca să nu stați să vă, și pe jocul al doilea e până la 5, bine, da, până la 5. Că avem asta, putem să spulăm, putem să luăm niște slime-uri, luăm niște ogufuri, la mine pe ogufuri, și sunt și pe mine. Vechime de aici, pentru a bubui un slime de, dau, sau să mai așteptați, de honey. Următoarea zonă e cu honey și de bun. Da. Eu colectez găinile astea pentru, da, pentru tabiul de aici. Când se duce acasă, vă duce, au și telepoartere, deci nu toate vă duc în aceeași zonă. Eu știam că al vostru preferat era Stony. Stony e preferat la tabis. Deci la pisicuțe e cel mai important. Dați-i să mănânci niște cheșbușe. Ce viață au? N-au viață prea mult. Aici arată, pe timp de noapte se vor spawna cei care, cum le zicem, care vor să te atace, care n-au mai mâncat de mult. Desigur, niciodată nu o să atace decât un singur slime. Dar
Tot în zona asta se găsește, dar până la slime-ul ăsta mai este de mers. Suntem în prima zonă. Am avut așa de prima zonă. După aia mai vedem, mai intrăm în alte zone. Ui. Și avem parte de aceste slime care se combină și ele alea. Toate slime-urile, în afară de cel de gold, și mai este un slime anume de pisicuță, dar nu e ca ăsta. E ca ăsta, mai că e cu bănuți în frunte. Ăla n-aveți cum să luați, nici slime de gold de nu cum să luați. Așa că... Brainhen. Preferatele la boom slime. Dar dacă le combinați cumva cu fructe sau legume, nu mai aveți nevoie de Brainhen. Decât la anumite slime, cum ar fi la acela. Noi vreau să mergem noi frumos în direcția asta. Să luăm neapărat pogo-fructurile. Pogo-fructurile le vreau eu neapărat. Și acum, uitați și honey. Ce vezi ce am eu? E honey. Honey slime. Honey. Se face? Brainhen. Ce e frumos niște astea. Ce mai luați, dacă vreți să le combinați, luați 4 slime-uri de... Și aici, sus, aveți minunatul honey slimes. Poate mă joc și o camera. Mi-am dat seama ce am făcut. Mi-am făcut o porcărie, nu-mi place. Cred că ba da. Am consumat fructele preferate ale honey slime-ului. Dar bine că mai avem pe aici niște fructe de-astea interesante. Aici se spawnează de-ăștia. De exemplu, ăștia. Ăștia dacă hrăniți. Dăm și un brațe ca să vă omoare. Deci chiar vă omoară. Deci cel mai probabil este mai bine să nu... Nu aveți treabă cu ăștia. Mai luăm un honey. Sunt diferite treasure locuri. Sau cum e? Treasure pod. Da bine. Aici avem, eu caut acum niște fructicele ca să bubuim și să avem următoarea cheie. Ca să mai stăm în episodul următor. Să... Dacă cine de fructe ne dă! Cutiuță! Fructe. Îmi plac fructe. Vă dă și bani. Și aici puteți să mai găsiți un tip paddle slime. Paddle slime trebuie să aveți un loc special pentru el. Acolo niște fructe. Este niște fructe. Ați văzut, au făcut 2 de la Meat Mango. Nu ne întoarcem. Nu vreau să ne întoarcem. Uitați, mai mult. Sper să-l bubuim din nou. Că nu mai am de unde să mai fac rost de fructe. În episodul următor o să vă arăt, nu știu ce sunt înapoi, o să vă arăt și partea asta de zonă. Sau în alt episod, în episodul 3, în episodul 2. Contează, vreau o serie destul de lungă. Așa. Și hai să vedem ce putem să facem. Acum vrem noi să bubuim, dar nu știu cum ieși. Voi când o să mergeți prima dată fiind nejucați, dar eu și nu cred că n-am jucat vreodată, nu o să știți. Uitați, vedeți, ne-a apărut. Ce vedeți? Și la tabi ar trebui să apară. A apărut. Prima harta de aici este foarte destul de grea de făcut rost. Da, sau aici era. Nu știu sigur. E post în casă. Vă trebuie jetpack. Și am dat și de hartă. Perfect. Unde am deblocat-o și știm pe unde să mergem. După cum vedeți, este foarte mare. Asta e principală și asta e a doua insulă. Nu al doilea joc, a doua insulă. Țineți minte. Nu încurcați primul joc. În diferite zone, câteva jucării o să găsiți, de exemplu, Yarnball, Slime Toy și le preferă unele slime-uri. Nu știu chiar care. O să avem și noi de-astea în bază la noi. Paddle slime, vedeți? Paddle slime. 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 Paddle sl
nu vreau în direcția asta să merg, dar tot în direcția asta am mers de obișnuit. N-am fost nu prea merg în direcția aceea. Și de obișnuit să te duci, vă las puțin să citiți. Puneți voi pauză. Am lăsat puțin mai mult fiindcă am pus eu mouse-ul. Sper că se aude. Parcă se aude și un muzică așa. Ușor. De copil. Nu prea îmi plac slime-urile astea care bubuie. De fapt, cui plac? Să mai luăm niște pete de fruct. Poate păstrăm mango. Perfect. Da, să bubuie, te rog. Vedeți? Cred că 2 pogo fructe mai trebuie. Uneori credeți că aveți destulă mâncare? Nu aveți. Vă zic un mic sfat care vă poate ajuta. Când aveți mâncare preferată a unui slime, 25. Când aveți de preferat, trebuie 50. Și în cazul de față nu am avut 50. Treasure pot? Wow, cred că asta e prima dată, fiți atenți. Descoper și un lucru nou odată cu voi. Treasure pot ăsta nu știu încheici niciodată. Nu știu care. Deci asta e prima dată când îl văd aici. Și asta! Găsesc și un lucru nou odată cu voi. Voi uimiți de ce bun sunt gameplay și eu mă uimesc că găsesc lucruri pe care fac, uite, cred că sunt astea. Banul, chiar e meu ăsta. Sunt 4, adică 4 cu 2, e diferență de 2 sau 3 câte erau, nu știu sigur. Da, 3 erau. Mergem în partea asta. Mai repede, nu stau prea mult. De zona asta, fiindcă vreau să mă grăbesc și acasă. Să închidem episodul, sigur. Uitați, dacă vreți să mai filmăm, să mai postez cu Slime Rancher, un like, un subscribe, un share, toate cele. Și să bubuim pe acest slime. Ați văzut? Mai trebuia un fruct. Un fruct, păi vreau să rămân. Big Bang, perfect. Nu, chiar dacă avem Big Bang, nu puteți spune. Avem aici... Taru. Unde-i taru? Aceste, dacă combinați 3 slime-uri, se formează taru. Și puteți să eliminați cu apă, dar noi nu avem apă. Al 5-lea slot, noi nu avem acest slot. Și mai bine mergem acasă. Să ne facem al 5-lea slot și să avem slime-urile. Odată ce plecați din zona aia se vor despawna. Da. Nu sunt foarte sigur. Am 5? Am 4. Perfect. Mergi. Jocul ăsta, de câte ori am intrat în el, uitați-vă și voi cât de drăguț e. Nu e drăguț, când bubuie nu e drăguț, da? Ești drăguț când nu bubuie, da? Nu bubuie e drăguț. Cât de drăguț, cum să nu vă placă astea? Și acum, noi le-am adus, dar știți ce n-am făcut? N-avem. De ce le punem aici? În primul rând, asta e o modalitate bine de a ști să le puneți și voi. Apropo, de zonele astea v-am zis, da? Nu putem să intrăm, costă bani. Cam atâta. Fiecare ne costă bani. În primul rând, aici le puneți, fiindcă astea bubuie. Și dacă bubuie și sunt combinate, de unde ieșiți? Cred că asta e super curios. De unde ieși? Slime-uri. Te poți aștepta de la orice de la el. Am primit și un e-mail. Sleep warning. După ce le facem parcul, cred că mai vedem ce se mai întâmplă. Și am primit e-mail-uri. Numai de la asta putem să facem upgrade-uri la casa noastră, baza noastră, cum să zice. Dar momentan culegem niște fructe și legume, nu?
legume, că nu avem fructe. Ce niște bani. Colectăm niște Tabby Plort. Dar ne plac Tabby Plort. Ne plac? Perfect, la numeral. 29. Mai mănâncă unul, nu auzit? Îmi cred un sac. Să vedem. 730, eu zic că ne ajunge. Hai. Ironet. N-avem. Mai trebuie câțiva bănuți. N-avem bănuți. 30 de puncturi. Vedeți? Dacă mai avem, o să aveți mai mulți. Dar noi avem nevoie de câțiva bănuți. N-avem nevoie. Mai avem destul de mulți. Hop. Un ironet. O tofilă. Le punem așa. Mâncați-vă, rog, și mulțiți-vă. Haidem. Da. Bun. Am 5 blocuri, dar să știți că nici eu nu știu unde am 5 blocuri. Ia de acolo și mănâncă. Ia de aici și mănâncă. Ia de aici și mănâncă. Bă, n-am să mănânci. Bă, nu vor să mănâncă flortul. Asta e o problemă. Da, uneori e chiar. Sau? 1, 2, 3? Unde al patrulea? Avem al patrulea slime? 1, 2, 3, 4, bă! Ce n-am, mă? Eu chiar. Mi s-a părut. Eu bag picior. Deci, serios, acum. Iar am consumat alea toate. Că nu sunteți atenți. M-am gândit la slime-uri. Să ne ducem să facem rost de alte de alt Pogo Fruit. Mi s-a părut că n-am zis corect. Dați-mi voi găinile astea încoace, că mie îmi plac găinile. Mi-a plac găinile. Îmi plac și ăștia pici. Îmi plac mai mult de aia mai. Înainte puteți să luați apă până astea 3-4 sau orice. Da? Adică așa, uite. Considerat că... Bine, era în varianta aia. Adică era în varianta beta, alfa. O să jucăm și 2, desigur, dar după ce terminăm. Și vă zic de acum că în weekendul ăsta care vine, adică azi e marți, când filmez, n-am fost la școală, m-am simțit rău azi dimineața și nu am mers. Acum am mai revenit. În weekendul ăsta apare Bendy Chapter 3, partea 1. Bendy Chapter, da, asta am vrut să zic. E mai drum, chapterul, da. Sigur, Bendy Chapter 2 trebuia să apară sâmbătă, că am avut treabă, știți? Nu prea putut filma. Am avut treabă. Plus că am filmat, dar nu cred că am oprit, nu știu cum să vă zic. Am oprit și mi-a dispărut din calculator. Da, știți cred că ce am făcut? Cred că aștept să adică așa. O să mă lasă. Deci, acum aici. Crește și voi, vă rog eu, creșteți. Ne mai plimbăm de zonele astea. Ne uri așa, aiurea. Jocul e mișto. Dacă trebuie să te învăți, o să aveți și... What? Nici de ăla nu știam. Trebuie să vedem, să credem. Dacă... Și m-am întors în
unde nu trebuie băgame. Adică, YouTube nu am auzit nimic. În partea asta nu e nimic interesant. Aici găsiți ce multe hainuri și vedeți? Trebuie mit. N-am mit. N-am ce să fac. Sper că nu s-a auzit nimic pe fundal. Adică așa sper. Sper că nu s-a auzit. Scuzați-mă pe mine că s-a auzit ceva pe fundal. Dar mergem să vedem dacă l-a făcut. Brian Hen. Ba, nu le păstrez. Sincer, zic că le păstrez. Hai, mit mangule. A, s-au făcut. Este bine. Este bine, s-au făcut. Sper să nu mai dau de mult. Sincer, nu. În 2, să le merg în 2, dacă mori în apă, că poți să mori și în apă, să rămâi fără jetpack, ai noroc, îți păstrează măcar un item. Dar în s-a spawnat aceste taguri. Nu știu, de engleză. Puteți să scăpați numai prin teleporter, puteți să mergeți și pe aici și teleport. Unde nu s-a uimit, înseamnă că am mai văzut așa. Vedeți? Te vede cum a murit? S-a văzut? Hai că da. Da, aici încheiem episodul de astăzi. Nu uitați de like, subscribe, toate cele și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!